Atmosfera incitantă în localurile de noapte din capitală. Zeci de tineri îndrăgostiți au ales să petreacă Valentine's Day alături de prieteni în ritmuri de dans și voie bună. Cu ocazia Zilei Îndrăgostiților, cluburile de noapte au fost invadate de tineri setoși de distracție și îndrăgostiți până peste cap. Думаю, что сегодняшний вечер заполнен молодыми ребятами, девушками. Все пришли праздновать праздник Святого Валентина. Думаю, что атмосфера очень позитивная. Все улыбаются, все довольными. Я думаю, что сегодня супер. Sărbătoarea Sfântului Valentin este un prilej pentru îndrăgostiți să-și spună mai mult decât oricând te iubesc, să-și facă daruri ce simbolizează dragostea și să se distreze până dimineață cu sentimentul iubirii. Ne-am distrat toată ziua, la odihnă. Ce ați primit cadou? Ceva secret. Ce ați dorit? Un inel de logodnă. Sunt cu prietenii mei, cu prietena mea. Prietenii cei mai buni și străm la maxim aici. Amețiții de dragostea care plutea în aer, tinerii au uitat de problemele cotidiene pentru o seară și au dat frâu liber distracției. Cât despre criză, aceștia spun că nu prea îi afectează. Nu ne afectează. Permiteți dacă am rar. Răros, dar mai drăguț, dar ne stăruim cam în fiecare zi. Fără dansuri, noi suntem tineri. Ca studenți, știi? По большому счету, мы, можно сказать, перешли этот этап уже, когда кризис был проблемой глобальной для всех посетителей нашего клуба и, наверное, и всех остальных. Ну, потихонечку, думаю, люди уже начинают поправляться от этого, то, что у них было. Посещают ночные клубы, рестораны, кафе, и я думаю, что все становится на свои места. Localurile s-au pregătit din timp pentru sărbătoarea Sfântului Valentin. În noaptea de distracție au fost organizate concursuri pentru îndrăgostiți și creată atmosferă tocmai potrivită persoanelor care se iubesc cu adevărat.